Salutare prieteni! Astăzi vă vorbesc despre o unitate multimedia cu Android special concepută pentru Peugeot 308, achiziționată de pe Seiken.com. Haideți să vedem ce se găsește în această cutie. Din start suntem înștiințați că avem de-a face cu 4 GB memorie de RAM, 32 de GB memorie internă pentru aplicații și sistemul de operare și un panou IPS. Iată ambalajul destul de bun pentru a proteja împotriva șocurilor de pe transport. Scoatem unitatea. Și aici mai avem o cutie ce conține cabluri. Iată, unitatea este pe culoare gri, destul de asemănătoare cu culoarea bordului, dar despre ea vorbim puțin mai târziu. Acum să vedem ce anume conține această cutie. Avem aici un manual de utilizare. Mai avem o scrisoare de mulțumire din partea Seiken. Mulțumesc și eu, Seiken. Și un certificat de garanție prin care ni se spune că avem un an garanție cu posibilitatea de extindere la 18 luni, un an și jumătate. Sper să nu avem nevoie de așa ceva. Bun, haideți să vedem ce cabluri avem aici. Avem în primul rând receptorul pentru GPS, antena pentru GPS, un cablu cu microfon extern, un difuzor extern, cel mai probabil folosit pentru a reda sunetele de alertă de pe computerul mașinii. Și mai avem un ambalaj, o pungă cu foarte multe cabluri. Avem un cablu audio-video cu conexiuni RCA. Cablu USB prelungitor. Încă un cablu USB. Un adaptor pentru antenă, cablu de alimentare și de conectare la mufa mașinii și, bineînțeles, avem un CAN bus decoder, care acest CAN bus decoder are rolul de a transmite informațiile din computerul mașinii către unitatea multimedia. Ei bine, unitatea multimedia ar putea să afișeze diferite informații din computerul mașinii. De asemenea, această unitate CAN bus va facilita folosirea comenzilor de la volan, inclusiv pentru această unitate, nu doar pentru unitatea radio originală. Bineînțeles, putem seta și anumiți parametri în computerul de bord. Mai avem în pungă un dublu adeziv și încă un adaptor pentru antenă. Haideți să vă prezint repede interfața unității. Avem aici un buton de power și volum, un buton rotativ și se apasă acesta. Apoi avem un buton pentru resetare atunci când se va bloca Android-ul, sper să nu fie cazul. Un microfon intern în unitate, un port infraroșu, nu știu la ce folosește, noi nu avem o telecomandă cu infraroșu. Încă un buton rotativ și cu apăsare. Aici avem butonul de ejectare a CD-ului, a DVD-ului, butonul pentru hands-free, butonul de setări, butonul de dimmer pentru iluminarea ecranului, un slot card microSD, iată și în stânga încă un slot card microSD, buton de forward, reward, butonul de selectare a benzilor pentru radio și butonul pentru navigație. În partea superioară a unității avem o schemă
cu conexiunile. De asemenea, încă o etichetă care ne confirmă faptul că avem 4 GB de memorie RAM și 32 de GB memorie pentru aplicații și sistemul de operare. Cum spuneam, panelul este unul IPS, un panel de bună calitate cu unghiuri de vizibilitate bună. Haideți să vedem și partea din spate, partea de conectivitate. Avem aici mufa pentru antena radio FM/AM, o mufă pentru jack-ul de la microfon. Aici avem mufa pentru conectivitatea audio-video RCA, o mufă standard ISO pentru alimentare și ieșire audio și două USB-uri și conexiunea pentru antena GPS. De asemenea, mai avem o siguranță de 10 A pentru cazul în care există vreo problemă electrică. Aceasta ar trebui să protejeze întreg aparatul. Ce ar mai fi de spus despre această unitate? Avem un procesor octa-core. Despre memoria RAM am vorbit deja și memoria internă. Display-ul IPS, cum spuneam, de bună calitate. Bluetooth avem conexiune Wi-Fi pentru a ne conecta la o rețea Wi-Fi sau la un hotspot făcut de pe un telefon cu Android sau iOS. De asemenea, radio AM, după cum s-a văzut în spate, avem și conexiunea pentru antenă AM/FM. La interior se găsește un amplificator de sunet cu o putere de 4x45 de W. Alte funcții ale acestui aparat ar fi funcția DVR, cea prin care putem înregistra evenimentele din trafic. De asemenea, camera de mers înapoi, ne putem conecta la un adaptor OBD2 sau putem să montăm chiar și un modem 3G sau un receiver TV digital. Ei bine, sunt nerăbdător să montez această unitate pe mașină și ne vom revedea cât de curând cu un clip despre cum se montează. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați like și subscribe pe canalul meu de YouTube. Pe curând!